Bun găsit, doamnelor și domnilor! Depășirea limitei de viteză, centura de siguranță sau necuplată sau condusul mașinii în stare de ebrietate sunt cele mai frecvente încălcări comise de șoferii moldoveni anul acesta. Angajații Inspectoratului Național de Securitate Publică au documentat peste 160.000 de contravenții în trafic. Șoferii au primit amenzi de peste 121 de milioane de lei și în jur de 418.000 puncte de penalizare. În peste 73.000 de cazuri, șoferii au fost trași pe dreapta pentru depășirea limitei de viteză, iar aproape 6.000 de conducători auto au fost sancționați că nu purtau centura de siguranță sau transportau copii fără scaun special. O altă încălcare frecventă este trecerea la semnalul roșu al semaforului. Din ianuarie până în septembrie, inclusiv, oamenii legii au documentat aproape 2.500 de astfel de cazuri. De asemenea, polițiștii au depistat peste 4.000 de șoferi care au urcat băuți la volan. În peste 3.300 de cazuri au fost deschise dosare penale.